Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou minunat joculeț. Acesta se numește Brawl Stars. Și da, noi în acest joculeț ne vom lupta practic. Bun. Vom deschide acest Big Box. Doar două. E posibil asta? Și vom juca, să spunem, vom juca 3 solo showdown-uri, un gem grab și bun, hai 3 solo showdown-uri și un gem grab. Bun? Pentru că nu prea am chef de filmat. Doar că oricum trebuie ca să iese un episod odată la 3 zile, așa. Bună. Bun, sper ca să ajungem măcar la 2 like-uri, că dacă nu e nimic. Abonați. Au, mamă. Ce era să mor? Ce era să mor acolo? Doamne, doamne. Hai că... Dacă aș avea... Am ulta. Am ulti. Ce, mă? Am murit! Doamne. Cu ce brawler mai vreți să jucăm după ce pierdem aici? Pentru că sunt nob la Brawl. Sunt nob la Brawl. Nu, snob, nu. Ba da, snob. 11 din astea. Sunt 11 căcăței. Dar logic că nu putem ca să-i ajungem de normă și trebuie să-i omorăm atunci. Fuck, man. Nu am avut net. Bun, s-a dus primul gem grab. Acum vom da 3 solo showdown-uri. Dacă aș avea gemuri. Bun. Ce e pe shop? Uitați ce e pe shop. Uite, o să fie imediat ăsta peste o oră, dar mamă, l-aș vrea pe ăsta. N-am bani, n-am fucking bani. Haide să începem. Am dat solo, nu? Dep, solo tot cu Carl. Pentru că uitați câte din astea sunt pe colț. De asta l-am ales pe Carl. Și uite cum le sparg, gen bam bam bam. Zici că 4, 5, 8. Face ăla. Să faci. Incorrect. In Bangladesh. L-am omorât pe domnul Dynamite. Am omorât-o și pe doamna Shelly. Și am pierdut. S-a dus primul solo showdown. Următorul cu ce să dăm? Să dăm cu Spike. Hai cu un Spike dacă-i. Deschidem și Brawl box-ul ăsta. Mi-a dat pe Jackie. Ia să dau eu pe Jackie. Bun, hai că am făcut asta. Sau jucăm solo showdown-ul ăsta cu Jackie? Hai! Dacă tot am făcut power 2 pe ea.
Vi-am spus că vreau ca să se adună măcar 3 like-uri. Pentru că canalul ăsta sper ca să se extinde cândva. Au. Ce era să mor? Bum. Gay. Mor. Bun, nu sunt aici un pic de concentrat, de asta nu mai prea vorbesc, au. Nu vreau ca să mor. Am dat și eu un emoji. Morty. Un emoji Morty. Și ruptă. Bun. Rund 1 terminat. Bun. Mai dăm 2 solo-uri și gata. Mai dăm un solo, scuze. Nu 2, pentru că am mai dat. Să jucăm cu Spike, să nu jucăm cu Spike. Nu jucăm cu Spike azi. Vom juca cu Rico ultimul. Sau nu știu, cred că mai facem unul în afară de asta, sau 2. Pentru că este prea scurt videoclipul și... Nu, cred că mai facem 2 solo showdown-uri. Să mai jucăm și cu Tara și cu Spike. Bun! 2 am power up-uri. Bun. Mai dăm doar 2 solo showdown, doar în afară de asta mai dăm 1. Hai! Hai ca să nu iasă nici prea lung. Nici prea scurt, nici prea lung. Cel puțin de 9 minute să iese. Bun! Bun, mai dăm un solo showdown și gata. Hai să jucăm cu... De ce am dat să-l testez? Scuzați! Îl am pe băiatul ăsta, dar... Vom ieși, uitați-l, select, solo showdown. Bun, ok, o să încercăm ca să facem cât mai rapid acest match. Nu ne pasă dacă câștigăm sau pierdem. Mi-am luat un power așa de început. Să începem, știi? Și na. Bă, am murit. Fuck, man. Bun. Asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa! Pa!